de salutare tuturor, eu sunt Morio și astăzi o să vă arăt cum să vă luați un banner de pe site-ul youtubegraphics.com. Ok, deci, în primul și primul rând, aveți aici un link, dacă voi dați click pe ăsta, o să vă dea pe acest site și aici puteți să vă alegeți un banner de unde vedeți voi. Hai să zicem că vrem un banner, nu știu, cu pe ăsta. Terraria, Minecraft, Call of Duty, Black Ops 3 și nu știu, dăm click pe asta de aici, tot iconița asta mare. Ok, o să vă dea aici pe urmă. Dați scroll în jos. Vedeți aici cum o să vă arate pe YouTube, vă arată așa un pic. Dați mai jos și vedeți că aici ai chestia asta cu download the banner. Dați click pe ea, o să vedeți că dă o nouă pagină. Și a apărut asta. Click dreapta pe asta aici. Ok, stați un pic. Dați click dreapta. Salvează imaginea ca și vă alegeți cum vreți voi să o salvați aici. Eu o salvez pe desktop, nu știu, îi dau un nume YouTube și dăm save. Ok. Acum așteptăm un pic până se va descărca, pentru că nu va dura foarte, foarte mult. Ok. S-a descărcat, vedeți și voi aici, YouTube JPG, asta e. Să deschidem și noi. Ok, uitați bannerul. Acesta este. Hai, putem să închidem. Deci cam asta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Eu am fost Morio și noi ne vedem data viitoare. Ciao, bă!